Salutare despre la vlog. Astăzi o să vă arăt cărțătorii mele pentru că studiu aici. Împlinesc 15 ani și haideți. Mama! Poți să mă duc și în cort? Nu, doar să filmez. Bun. Uitați, aici este o masă. Aici este masa noastră, din mijloc. Mai este încă o masă. Uitați aici, stați puțin. Așa. Și mai este încă o masă. Uitați. Aici stăm puține. Dar aici sunt noi. Și mai e încă o masă. Asta mică, dar nu știu pentru ce este. Și vreau să spun că este. Ne-am luat. Bun, asta foarte drăguță. Și uitați și pe mama. Uitați și pe mama. Ea este o bucătăreasă. Uitați. Și hai să mă cascaviez aici. Vână abia aștept să vină. Pentru că n-am. Abia aștept să vină Ana, Gabi și toți ceilalți. Hai să mă iau. Ce vrei? Mândră? Ce și tu? Nu. Bun. Așa. Avem niște căzări. Nu e căzări. Am de deodată, Doamne. Nu știu de ce nu se închide. Eu lasă așa. E sigur formă. Mergem în cer. Acasă că ne-am pus un ghid. Bun, hai să vă prezint și aici. Acestea sunt niște snuri. Din căsătorii mele. Tot ce vedeți voi aici am pregătit eu, pentru că o să vă aici. Și acum cam atât a fost pe episodul. Dați like, share și subscribe și ne vedem data viitoare să facem alt videoclip. Pa!